Salut și bine v-am regăsit la un nou episod de Stumble Guys de pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm cu skin-urile mele preferate, se numește cu Rabbids pe Stumble Guys. Hai să începem, nu uitați să dați 30 de like-uri, să dați subscribe la acest canal, că am văzut că nu prea ați dat subscribe, deci haideți să începem. Ok. Ok, haideți să mergem. Și nu uitați că dacă dați subscribe primiți o gogoasă. Nu glumesc, nu primiți o gogoasă, dar eu vă voi aprecia pe oricare. Și dacă scrieți în comentarii că și cei care scriu în comentarii că mi-apreciază munca o să primesc inimioară la comentariu de la mine, ca să știe, că să primească inimioară. Haideți să mergem. Aș vrea foarte mult să dați like. Ok. Și subscribe. Și aș vrea să strângem 30 de like-uri la acest episod. Să vedem dacă se poate 30 de like-uri. Ok. Astăzi ne vom juca pe mapa nouă cu Rabbids. Rabbids nu sunt chiar atât de noi. Sunt ca din update-ul trecut, Rabbids. Ok. Foarte frumoase skin-urile astea noi. Ca cu ceva ninjutsu. Nu știu cum se numesc. Ninjanutsu. Nu știu, nici eu n-am stat să mă uit. Și noua mapă din nou cu mașini. Noua mapă cu mașini, Turbo Temple. Nu prea știu care e scopul ei. Puteți să-mi explicați în comentariu. Și bineînțeles că dacă mi explicați în comentariu, vă voi da inimioară. Nu știu care e scopul ei. Scopul ei era așa. De parcă nu e atât de bine. Doar o mapă cu mașini și n-au băgat-o și pe a doua. Pentru că parcă nu le ajungea o mapă la astea de la Stumble Guys. Cam asta e faza, că mi se pare că mapa asta este total de joc. Și a fost cea mai mare mișoară. Este o mapă care toată n-au baurul. Pentru că n-ai, este o mapă care este foarte mare și nu poți să treci. E o mapă și foarte mare. Nu te înțeleg nimic ce să fac. Și care e scopul ei? Am primit 170. Asta? Nu merge, da. Nu vreau să reușesc să mă calificăm și nici nu am tot să mă calificăm. Nu înțeleg nimic. Merge foarte rău. Noua mapă e plină de bug-uri. Merge foarte rău noua mapă asta. Mamă, foarte nebunită și asta nu-mi place. Pentru că cine asta mă ia foarte nebunită, foarte nebunită. Dar degeaba, pentru că mapa asta așa doar de un pic de bine. Mapa cu mașini la zi. Asta e părerea mea. Dar bine, nu chiar ajunge. Puteam să mai băg încă una, dar asta e prea lungă. Și nu știu, e așa ciudată de lucru. Deci trebuie să facem două ture cu el. Cred că am înțeles scopul lui, ce trebuie să faci. Dar nu înțeleg de ce băga o mapă așa de lungă. E mai lungă decât... Cum să vă zic? Decât mapa aia, cum se numea... Da, Hot Wheels Hustle. E mai lungă decât Hot Wheels Hustle. Ok, deci... Acum aș vrea să joc cu Rabbids Guy. Haideți să vedem. Mam. Ok. Perfect. Hai să vedem ce va pica. Uite, Hustle. Bine, știam deja ce pică, pentru că e la event. Ok.
Bam. Perfect. Și spuneți dacă vă place să fac videoclipuri eu solo sau să-l aduc pe Paticos aici. Dar nu știu dacă o să-l aducem pe Paticos vreodată pe acest canal, habar n-am cam. O să vedem. Dacă se strâng multe like-uri, o să le aducem, dacă nu. Ok. Cam da. Ok, cu senseiul ăsta nu m-a jucat deloc. Haide să jucăm. Și cu el că... Parcă nu ne-am jucat deloc. Nu m-am jucat deloc cu el. După asta va urma să ne jucăm cu speciala și după asta cu epicele. Speciala și epicele vor urma. Hot Wheels asta. Și haideți să mergem, hai, let's go. Mie îmi place că... Nu te cred că... Mamă, dar ce tare că skin-ul are animații și singur, că dă cu petale, are petale, vedeți? Are petale pe lângă el. Are de-alea roz. Ca un... să-i dă la japonez sau chinez, nu știu de ce. Nu vreau asta să mă văd asta. Mi se pare o prostie aceasta. Că mapa asta practic asta a fost prostia mea că l-am dat din prima. Ok, mă promit că data asta să jucăm mai bine. Știu că am în două moduri. Cred că mapa asta are mai mare prostie decât cealaltă, pentru că mapa asta faină și cu mine. Să scoată mai mulți bani. Nu adică să scoată mai mulți bani. Cine adică să
te oblige ok. Și cam o să jucăm cu... Ok, și revenim. O să jucăm cu Rabbit. Hai să jucăm cu Rabbit. Ok. Nu cred că vor reuși să câștigăm cu Rabbit. Dar hai să vedem. Am uitat să ne jucăm cu special, dar ne jucăm cu skin-urile cu care apucăm. Nu e problema, că ne jucăm cu care apucăm. Ok. Nu vom încerca să ne jucăm și cu Skeleton Rabbit și specială, dar vedem dacă avem timp. Acum, na. Poate avem timp, poate nu, poate da. Hai, bate. Ok. Ok, hai să mergem. Haide. Perfect. Și acum sărim. Du-te. Mamă. Perfect. Și să-mi dați... Ok, și cam au început ok. M-am băgat Need for Speed. Ok, și cam asta a fost episodul nostru de azi. Wow! Wow, cât de tare a fost. Wow. Nu chiar a fost a tranziție, chiar au fost bunicică pentru una dintre primele mele tranziții.